Thermocontrol este compania specializată în vânzarea și instalarea de produse termice, iar una dintre cele mai importante direcții actuale o reprezintă pompele de căldură aer-apă. Se menționez că în ultima perioadă este înregistrată o cerere deosebită față de pompele de căldură. Oamenii vin la noi în magazin pentru a se interesa de principiul de funcționare a acestora, cât și de randamentul la noi în țară. Totodată, magazinul Thermocontrol importă 3 branduri oficiale din Europa: Maxa, Olympia Splendid și Toyotomi. Astăzi, pompele de căldură sunt unele dintre cele mai avansate sisteme de încălzire de pe piață, reprezentând o alternativă eficientă pentru încălzirea și răcirea locuinței, cât și prepararea apei calde menajere. Acestea sunt de 2 tipuri: split, alcătuit din 2 unități, una exterioară și una interioară, și monobloc, alcătuit dintr-o unitate externă care se conectează direct la sistema de încălzire a locuinței. Avantajul primordial al pompelor de căldură este faptul că acestea nu poluează aerul și sunt o sursă ecologică nelimitată de căldură. Compania Thermocontrol este distribuitor oficial al brandurilor cu renume mondial precum Maxa, Toyotomi și Olympia Splendid. Pompele de căldură sunt considerate soluția viitorului pentru încălzirea locuințelor, datorită faptului că sunt ecologice și generează costuri de exploatare și de încălzire extrem de mici. De când am instalat pompa de căldură, facturile s-au redus, iar conformul termic a crescut. Acestea fiind silențioase, economice, ușor de întreținut, pompele de căldură vor reduce considerabil facturile la energie și vor oferi confort sporit locuinței dumneavoastră.